Există relatări despre oameni care au petrecut ore sau chiar zile întregi în pădure, încercând să găsească ieșirea sau să găsească indicatoare sau semne către drumul cel bun. Unii au fost nevoiți să fie salvați de echipe de căutare și salvare, deoarece nu reușeau să găsească singuri ieșirea. Haiducul Wild, cel mai priceput și curajos haiduc al timpurilor sale, călătorește prin pădurile sălbatice ale României, luptând pentru dreptate și protejând pe cei aflați în nevoie. Popularitatea sa s-a răspândit în toate satele și orașele, iar oamenii încep să vadă în el o adevărată legendă. Cu fiecare episod, haiducul Wild devine tot mai înțelept și mai puternic, inspirând și incitând imaginația fanilor. Poveștile sale pictează un tablou al României pline de aventuri excepționale și personaje legendare. În episodul de astăzi, haiducul Wild pornește în căutarea unor noi obiecte istorice de mare valoare. Misiunea sa este de a le recupera și de a le duce în muzeele și patrimoniul cultural al României, pentru a fi admirate și studiate de generațiile viitoare. În timpul căutărilor, haiducul Wild se confruntă cu diverse provocări, de la vâltoarele unui râu sălbatic, la cățărarea pe stânci abrupte și evitarea capcanelor puse de hoți. Cu spirit ager și curaj nebun, el reușește să evite obstacolele și să avanseze în misiunea sa. Foarte, foarte frig. Frig? Frig tare. Și o vreme... mergem înainte. Astfel, haiducul Wild continuă să străbată drumurile și să cerceteze locurile încă neatinse, cu speranța că va găsi și aduce la lumină noi comori istorice. În fiecare zi, el își urmează inima și se lasă ghidat de curiozitatea și pasiunea sa nesfârșită pentru aventură și istorie. Am zărit-o. O vedeți acolo? Dar cred că este cu siguranță un regele Mihai din aia de zinc. Nu se mai cunoaște nimic pe ea. Da. 5 lei. Mai este una aici. Mai este la fel de... Și mai am una aici, am bulgărul ăsta. A treia. Care este la fel într-o stare jalnică. Fiind în zinc, se corodează foarte repede. A mai apărut o moneduță. Ce frumos. Doi lei. Bun pentru 2 lei. Ce bine arată. 1924. O să vedem. 1924. Yeah.
Vai, ce frumos! E super, mă! Frumos, rău! Foarte șmecher! Astfel, haiducul Wild continuă să străbată drumurile și să cerceteze locurile încă neatinse, cu speranța că va găsi și aduce la lumină noi comori istorice. În fiecare zi, el își urmează inima și se lasă ghidat de curiozitatea și pasiunea sa nesfârșită pentru aventură și istorie.